Revenim în studio după pauza publicitară, doamnelor și domnilor, alături de invitatul nostru special din emisiunea de astăzi, domnul antrenor emerit Tănase Tănase. Spuneam de activitatea domniei sale, domnia sa ne povestea despre fapte uluitoare petrecute cu mulți ani în urmă, despre fapte inedite, despre lucruri, să spunem, neobișnuite în ziua de astăzi, dar totuși care s-au întâmplat, și despre performanțe. Știu că ați antrenat și echipe de fete din Brașov, domnule Tănase. Da, într-adevăr. Cu ce ați început? Nu, întâi, culmea, n-am început cu echipă din Brașov, am început cu Rapid București, Da. la care m-am dus. La momentul în care m-am dus în 1990, când m-am dus la Rapid București, echipa era clasată pe locul 5. De pe locul 5 am ajuns cu ea în mai puțin de un an de zile echipă campioană. Am scos o echipă campioană, am fost înscriși în Cupa Cupelor și v-am relatat înainte că am ajuns până în semifinală. În semifinală am fost eliminați de o echipă foarte puternică, de Schwerin din Republica Democrată Germană. Mai exista încă Republica Democrată Germană în 1900. Era și o forță în sport, da, tocmai, RDG-ul. Da, tocmai. Da. Bun, și aici în Brașov... Aici, la Brașov, ați antrenat toate echipele posibile. Da, a fost echipa GICL-ului, a gospodăriei locale Brașov, care ulterior a fost transferată pe lângă fabrica de radiatoare din Brașov, unde am avut o activitate destul de fructuoasă și cu fete mai deosebite, unde care chiar a ajuns în echipa națională, dar ne-am mărginit la ceva mai modest, nu la cel mai înalt nivel posibil. Dar inclusiv în prima ligă am activat un an. Da. Apoi a fost epoca Rom Radiatoare. Da, de la GICL am trecut la Rom Radiatoare. Deci... Iarăși cu amintiri foarte frumoase, zic eu. Da, într-adevăr. Cu jucătoare de mare valoare care au evoluat. Da, tocmai că au evoluat. La Brașov. Da, și mă rog, încheierea în activitate am avut-o la liceu cu program sportiv, LPS, la echipe de juniori. Nu am vrut să abandonez activitatea, pentru că și pe de o parte, pentru că eram solicitat pentru treaba asta, dar undeva pasiunea de mine nu s-a stins niciodată. Nu s-a stins. Da. Din păcate, voleiul brașovean trece acum prin momente mai puțin faste, mai puțin plăcute. Da. Au fost perioade de glorie pentru voleiul brașovean care s-au stins, s-au dus. Da, într-adevăr, este o treabă. Și activitatea din Brașov a fost strâns legată de activitatea economică a Brașovului. Da. Odată cu dispariția marilor întreprinderi care puteau să sponsorizeze fără niciun fel de dificultate activitățile sportive, odată cu ea s-a stins și valoarea sportului brașovean. Trebuie să fim absolut conștienți de lucruri. Conștienți. Da. Erau două echipe de volei, băieți și fete în divizia A, două echipe de handbal în divizia A, la băieți Dinamo și Tractorul. Și plus o echipă de fete. Deci la handbal erau chiar trei echipe în divizie. La basket, echipă de băieți și de fete. Da. Deci undeva sporturile de sală, erau 10 echipe fotbal erau nenumărate. În divizia C și B. Tocmai, bineînțeles, nenumărate. S-a ajuns totuși așa. Astea toate sunt strâns legate de să zic, de situația economică a Brașovului, care s-a schimbat în totalitate. Este o treabă care nu văd cum poate fi redresată, pentru că nu, pe de o parte, în Brașov, care a fost o citadelă industrială, acum sunt întreprinderi mici și mărunte, așa se spune, și patronilor nu sunt dispuși. Legea sponsorizării este destul de ambiguă și nu dă voie ca să se cheltuiască în mod oficial, să cheltuiască bani nenumărați. Pentru că trebuiesc totuși
investiții atât ca material, cât și ca bază sportivă, cât și remunerarea sportivilor respectivi, că acum deja nu se mai poate vorbi despre sport amator, ci pur și simplu sportivii sunt undeva profesioniști sau semiprofesioniști. Este trist că avem această situație, nu văd cum poate fi redresată, din păcate. Vedeți la cât ne mărginim. Să ne mândrim în momentul de față cu echipa de handbal fete, care este un lucru care... E cum e. Brașoveni, jet be jet, sunt 3 în echipă, restul de undeva... Dar sunt românce toate. Da, așa. Aici asta e meritul ăsta este că e echipă 100% românească. Echipa de hockey, care nu are nici măcar simbolic un brașovean în ea, mai mult sportivi din județele... sportivi crescuți de maestrul Iordan. Iordan, așa. Se poate. Și așa. Cu siguranță vor intra pe parcursul campionatelor viitoare. Deocamdată. Deci asta, echipa de basket fete, care în anul ăsta a avut, zic eu, un sezon destul de bogat și a terminat pe locul 5. E un loc mai mult decât foarte meritos. Și unde avem brașovence. Avem și brașovence aici, junioare. Nu multe, dar la fel. Și unde se cântă imnul pentru o din păcate, pleiadă de jucătoare de peste ocean, se cântă imnul României. Asta este lucru care, mă rog, e o treabă a Federației de Basket, e o treabă tare Deci în basket sunt 80% străini. Așa. Se cântă imnul României la meciurile din campionatul României pentru acești 80% din străini. Aici este o treabă care vorbește nu despre decadența sportului brașovean, ci decadența sportului românesc. Pentru că niciodată în România și nu știu în care țară, în momentul de față, sportul de performanță este făcut eventual de jumătate din sportivi ai țării respective, iar restul adus din străinătate. Nu mai vorbesc de numeroși antrenori. La basket se vorbește englezește. La time-out-uri. La time-out-uri. Și la antrenamente. La antrenamente, bineînțeles. La volei, la fel. Dar și la fotbal a început să se vorbească englezește. Sau... Deci vă dați seama ce înseamnă. Aici, zic eu, dacă vreți, este o deficiență, chiar dacă se supără conducătorii sportului universitar, a celor care întocmesc, să zic, materiile care se predau la institutele și la institutele de educație fizică sau facultățile de educație fizică, pentru că în momentul de față, la aceste facultăți, în loc să se facă practică numeroasă, se face foarte multă teorie și metodică și mai puțin practică și absolvenții de acolo, când ies, știu foarte multă teorie, dar practică nu. Imaginați-vă că la o școală profesională s-ar face numai teorie, iar când ai pune pe cineva să umble la strung, să nu știe cum să facă. Cam așa se întâmplă în sportul ce lansează sportul, adică facultățile de educație fizică. Considerați că aici e o deficiență importantă. Nu este a Brașovului, ci este a sistemului de învățământ românesc, care ignoră această activitate, care ar trebui chiar să-i se dea mare prioritate din punctul ăsta de vedere. Pentru că sportul, zic eu, înseamnă sănătate, înseamnă viață, înseamnă activitate dinamică. Ori suntem lipsiți. În momentul de față, nenumărate săli de, așa zis, fitness, numai fitness nu este. Și oamenii cât de cât să mai îngrijesc, cât de cât, nu le critic, pentru că, dar altfel este atunci când practici sportul în aer liber, când alergi în aer liber, când faci toate mișcările, și alergare, și săritură, și lovitură, toate astea sunt din plăcere, și mai ales
activitate de plăcere. Nu pentru ca să îmi fac mușchii mai frumoși, că foarte mulți din tineret merg pe treaba asta, domnule, să am o musculatură cât mai arătoasă, pentru că sunt mai bine. Aș vrea să abordăm puțin subiectul legat de aniversarea Clubului Olimpic Brașov, care împlinește 25 de ani, o sumă rotundă, o sumă frumoasă, un sfert de secol de existență pentru această entitate a Clubului Olimpic Român, care funcționează sub egida Clubului Olimpic Român. Suntem unica unitate a Clubului Olimpic. Să zic, a Comitetului Olimpic Național, pentru că în alte orașe nu există. Noi, pentru că zic noi, pentru că sunt și eu printre membrii fondatori, alături de regretații Piccoli Baș și Virgil Ludu, din păcate, de cei care acum 25 de ani au dat viață acestui club, puțin mai suntem în viață și în curând vom aniversa, la începutul lunii iunie, vom aniversa acest eveniment, 25 de ani de activitate. Ce program de manifestări aveți? Tocmai intenționăm, în afara unei festivități deosebite, este clubul care din când în când să spunem, a elogiat și așa, într-un fel, a reușit să facă mici atenții celor care au reprezentat foștilor sportivi și cei care obțin performanțe și actualmente în sportul brașovean. Din când în când, o medalie, o diplomă, ne mărginim la acestea pentru că material, practic, nu putem. Și de aceea, la această aniversare de 25 de ani, foarte mulți vor fi invitați din foștii sportivi, din cei care au reprezentat cu cinste Brașovul în întâlnirile internaționale sau chiar și interne, pentru că nu este de ignorat activitatea internă, pentru că practic asta duce viață. Da. V-aș întreba și de Muzeul Sportului Transilvan. Este un alt subiect care ține de activitatea Clubului Olimpic. Da, tocmai că cei care gestionau acest Muzeu al Sportului a fost Clubul Olimpic, care în momentul de față se mulțumește să aibă toate aceste exponate, să le aibă undeva în arhive, nu în arhivele, în beciurile Muzeului Județean al Brașovului. Unde sunt conservate mai puțin nu știm în ce, așa. Personal, eu la acel muzeu am circa 10 cupe care le-am donat muzeului și 52 de fanioane din jocuri internaționale la care am participat și care le-au fost în posesia mea și le-am dat. Și o serie întreagă de chiar cronometru, aparatul meu de filmat și toate celelalte le-am avut donate muzeului, dar din păcate nu se găsește un spațiu pentru muzeu. Poate cineva ne aude și ne vede avem promisiuni din partea asta. Sincer să fiu, chiar dacă se supără sau nu se supără, domnul Căncescu a fost cel care ne-a păcălit de nu știu câți ani. A fost unul din cei care a gestionat activitatea clubului, adică a clubului Bazei Olimpia, acolo unde Muzeul Sportului a funcționat. Am fost evacuați de acolo cu intenția echipurile că să face o reparație și cu ocazia asta am fost scoși definitiv. Și nu mai putem pătrunde acolo. Sincer să fiu, chiar zilele trecute l-am atacat pe primarul Brașovului, pe domnul Scripcaru, și care mi-a promis că va interveni pe lângă actualul președinte al Consiliului Județean, Coman, parcă e numele lui, așa, ca acest muzeu să fie reînființat din nou acolo unde a luat ființă, la Baza Olimpia și unde a fost cunoscut. Pentru că, să știți, deținem piese de muzeu realmente pe care și le-ar dori orice muzeu sportiv din lume. Da. Sincer să fiu,
cei de la București și nici Comitetul Olimpic, când Nu trăia au Lia piesă. Manoliu și chiar Țiriac, când au fost președinți, știau despre ce e vorba aici. Acum, în momentul de față, tânărul Petrache, care este președintele Comitetului Olimpic, n-are de unde să știe despre ce comori sunt ascunse Muzeul Sportului Brașovean. Da, și să pomenim acum de un lucru inedit. Domnul Tănase. Tănase practică și acum sportul, în notul, mai bine zis, în notul de plăcere, pentru că nu mai poate de performanță. Este prezent zilnic la bazinul olimpic din Brașov și, să spunem așa, se delectează, se antrenează, pentru că nu a uitat ce înseamnă un antrenament. Domnia sa practică în notul de agrement și încet, încet parcurge bazinul dus și întors, lungimea bazinului. Este adevărat? Este adevărat. Timp de o oră zilnic fac acest lucru, de 6 ori pe săptămână, să știți. Mi-au și eu o zi liberă, cum se spune, pentru activitatea asta. Un lucru inedit și care, așa, m-a măgulit, totuși, când s-a organizat acum 2 ani și în anul acesta memorialul Mitrofan pentru not, pentru cei care depășesc vârsta de 25 de ani. Se numește turneul Master. Exact. Așa, am fost și eu invitat și, bineînțeles, la vârsta mea, am fost unicul concurent peste 85 de ani și prin neprezentare, eu parcurgând distanța respectivă, am luat locul întâi. Ceva foarte plăcut și, dacă vreți, satisfacție pentru mine și undeva impresionant. Timp de aproape 2 minute cât parcurg eu cei 50 de metri ai lungimii bazinului, în aplauzele tuturor spectatorilor care au fost la bazin. A fost este ceva un lucru mobilizator. Da, un lucru care îmi dă o satisfacție. Și asta nu pentru mine, pentru cei care pot face ca mine acest lucru. Invit vârstnicii să practice notul, că în niciun caz nu le strică. Nu este periculos deloc. Este unul din sporturile care protejează sănătatea și inima cel mai mult. Și tensiunea o reglează, tensiunea arterială. N-ați avut probleme niciodată? Nu. Este un lucru care am curajul să spun, efectiv, în notul mi-a prelungit viața. Vă rog să credeți, nu este niciun fel de exagerare când spun treaba asta. Suntem convinși. Da. Da. Și a venit timpul să anunțăm câți ani aveți, câți ani veți împlini. 9 decenii. 9 decenii de viață. Sunteți probabil unica persoană care la 90 de ani mai face sport în Brașov și cu regularitate în fiecare zi, în acest stil, parcurgând lungimea bazinului. Timp de o oră. Timp de o oră, 2 minute dus, 2 minute întors și așa mai departe. Nu cred că mai există cineva la vârsta pe care o veți împlini în această lună care să practice în acest fel sportul și să se mențină cu sufletul, cu mintea atât de proaspăt ca la vârsta, să spunem, maturității, domnule Tănase. Da, e adevărat. Deci, la sfârșitul acestei luni, până acum am fost nonagenar, voi deveni centenar. Și asta este un lucru care sperie pe mulți. Să vă dea Dumnezeu sănătate și să ne întâlnim într-o emisiune, de ce nu, la un secol de existență. Este o dorință și cu greu de siguranță. înfăptuit. Iată ce face cumpătarea, ce face viața sportivă dintr-un om, ce face gândirea pozitivă, pentru că totdeauna ați avut o gândire constructivă. Da. Chiar dacă uneori ați și regretat unele lucruri, ați avut o gândire constructivă. Cum să le îndreptați?
Da, tocmai v-am spus, am plecat de la acel principiu că există victorii și înfrângeri și am trecut prin absolut toate etapele, cum s-a spune. Atât în sport cât și în viață. Să știți, în viața de toate zile, inclusiv în viața mea profesională. Pentru că aș vrea totuși să fac această precizare. Am fost antrenor, 100% antrenor, dar de profesie am fost economist și din cei 50 de ani, 40 de ani, am practicat în același timp și activitatea economică. Am fost angajatul pentru probleme economice al întreprinderii Tractorul, cât și al Ministerului Apărării Naționale. Deci undeva nu am neglijat aspectul profesional în detrimentul sportului. În detrimentul sportului. Sau invers. Deci, sportul am putut să le fac detrimentul... și se pot face împreună. Simultan. Da. Să vă dea Dumnezeu sănătate la mulți ani și fie ca comunitatea sportivă a Brașovului să vă aprecieze și să vă ia mereu ca exemplu, domnule Tănase. Doamnelor și domnilor, ne bucurăm că am avut un asemenea oaspete în emisiune. Multă sănătate și la mulți ani încă o dată. Mulțumesc. Numai bine, la revedere tuturor. Sănătate.